Este bine să fim împreună, îmi spune cuvântul lui Dumnezeu. Și învățătura din seara aceasta am intitulat-o Efodul lui Gedeon. Știți întâmplarea, o să citim imediat, dar înainte de toate ne rugăm Tatălui Ceresc. Tată Sfânt, îți mulțumim pentru harul Tău, pentru dragostea Ta, pentru purtarea Ta de grijă. Dar înainte de toate îți mulțumim atât de mult, pentru că ne-ai răscumpărat din modul de viețuire de cer. Ne-ai strămutat în împărăția Fiului Slavei Tale. Îți mulțumim că ne-ai făcut neprihănit, ne-ai sfințit prin Duhul Sfânt și prin sângele Mielului. Îți mulțumim că și în această seară putem sta în prezența Ta și îți mulțumim că Tu ești în mijlocul nostru. De aceea, Duhule Sfânt, Tu ești mângâietorul, Tu ești călăuzitorul, Tu ești învățătorul, Tu ești pedagogul nostru. Tu ești Hristosul în noi. Te rugăm, deschide-ne mințile și inimile ca și cu această învățătură să putem să fim tot mai asemenea chipului lui Hristos. Cu fiecare învățătură, cu fiecare cuvânt viu, să semănăm tot mai mult cu Fiul. Îți mulțumim căci cuvântul Tău este apa cea vie, care ne adapă, ne aduce la saturație. Îți mulțumim că nu este doar pentru noi, ci ea va curge din noi și va satura pe alții. De aceea preia-ne în totalitate ființele noastre, mințile, inimile noastre. Capacitează-ne, lasă ungerea Ta peste noi, lasă duh de pricepere, de cunoaștere a voii Tale, duh de revelație, de sfat, de tărie și de frică de Domnul, Doamne. Ca astfel să putem înainta și toată slavă să fie a Ta, Doamne Iisuse. Amin. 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 După cum am spus, această învățătură am intitulat-o Efodul lui Gedeon. În Judecători 8:27, dar haideți că o să mergem puțin mai sus. Judecători, capitolul 8. Versetul 21. E vorba de cei doi împărați, Zebah și Țalmuna, când au fost prinși și în acest război Dumnezeu a dat biruință poporului lui Israel. Și acești împărați erau prinși și mergem în partea a doua a versetului. Și îi se cere ca chiar însuși Gedeon să omoare, nu copilul lui, nu alții. Și Gedeon s-a sculat și a ucis pe Zebah și Țalmuna. Atenția mi s-a atras pe partea aceasta. A luat apoi lunișoarele de la gâtul cămilelor lor. Bărbații lui Israel i-au zis lui Gedeon: domnește peste noi tu și fiul tău și fiul fiului tău, căci ne-ai izbăvit din mâna lui Madian. Gedeon i-a zis: eu nu voi domni peste voi, nici fiii mei nu vor domni peste voi, ci Domnul va domni peste voi. Gedeon le-a zis: am să vă fac o rugăminte. Dați-mi fiecare verigile de la nas pe care le-ați luat ca pradă. Vrăjmași aveau verigi de aur căci erau ismaeliți. Ei au zis: ți le vom da cu plăcere. Și au întins o manta pe care a aruncat fiecare verigile pe care le prădase. Greutatea verigilor de aur pe care le-a cerut Gedeon a fost de 1700 de sicli, aproape 20 de kilograme de aur. În afară de lunișoarele de cercei de aur și hainele de purpură pe care le purtau împărații Madianului,
în afară de lănțișoarele de la gâtul cămilelor lor. Gedeon a făcut din ele un efod și le-a pus în cetatea lui, la Ofra, unde a ajuns o pricină de curvie pentru tot Israelul și a fost o cursă pentru Gedeon și pentru casa lui. Amin. Ăsta este cuvântul în care Duhul Sfânt mi l-a desfăcut și m-am lăsat inspirat, insuflat de Duhul Sfânt și am vrut să văd ce vrea să îmi spună. În primul rând vreau să lămuresc un lucru. De fapt, haideți să începem cu efodul. Acest efod e un veșmânt preoțesc. Preoții îl purtau, era un simbol al prezenței și al călăuzirii divine. Vedeți, intenția lui Gedeon pare bună, dar rezultatul este idolatrie și înșelare spirituală. Am putea să spunem, intrăm puțin și după aia desfacem. Intrăm exact la efod să vedem. Și după aia o să ducem în reprezentare în zilele noastre, în biserică, în comportamentul nostru, în contextele în care activăm, ca să vedem, să nu cădem în aceste curse. Aurul adus ca jertfă de recunoștință, însuși aurul acela care l-a adus Gedeon, devine elementul din care creează un veșmânt, un efod. Și am putea să spunem că este bună partea aceasta. Dar problema mare este că el a fost ispitit, Gedeon, după ce a avut victorie asupra Madianului și a omorât pe cei doi împărați. Aici vreau să ajung și mă rog ca Duhul Sfânt, nu vreau să ne grăbim, să ne ilumineze ochii inimii și a minții fiecăruia dintre noi, ca să nu cădem în aceste capcane. Spune că după ce i-a ucis, a luat apoi lunișoarele de la gâtul cămilelor lor. Am stat și m-am gândit, oare cum a putut Gedeon să treacă de la o fază la alta? De ce o luat lunișoarele? Ca în semn de victorie? Nu. El o dovedit victoria, a omorât împărații. E idolatria inimii. De aceea Dumnezeu spune în cartea lui Iosua, înainte de judecători, îi spune, îi dă instrucțiuni clare la Iosua să treacă toate cetatea prin ascuțișul sabiei și să nu ia nimic. Și vedeți, când a căzut Acan în acea cursă, când a furat acea manta și aur care l-a ascuns sub cortul lui, e tentația noastră, e un idol ascuns al inimii, strălucirile lumii acesteia. Și ele sunt activate, aceste străluciri sunt activate în inima noastră, știți când? Acum vorbesc nu doar din prisma slujitorilor, ci a fiecărui nou născut din nou. Fiecărui creștin care e născut din nou. În urma unei biruințe, diavolul e încă prezent acolo. L-ai biruit într-un domeniu, dar te-ai relaxat în altul. Și exact lucrul ăsta a făcut Gedeon. În urma victoriei a căzut în capcană. Acum o să vedem că această capcană
acest idol din inimă, lăcomia de bani, lăcomia de lucrurile lumii acesteia, dacă nu supunem Duhului Sfânt și nu lăsăm să ne descopere din adâncul inimii unele motivații ascunse ale inimii, când ne va fi lumea mai dragă, diavolul va activa, pentru că are un drept legal, va activa ceva în inima noastră după ce suntem biruitori, după ce am ieșit biruitori dintr-un post, dintr-o rugăciune de mijlocire, dintr-o faptă bună, dintr-o acțiune, am primit o binecuvântare, am luptat pentru ea, am avut o slujire în ascuns, la vedere și așa mai departe. Și în momentul în care ne relaxăm, dacă inima noastră nu-i curățită, adâncul ei, de acolo, din adânc, iasă ceva la suprafață. Am stat și m-am gândit. Gedeon, un om smerit, când îngerul Domnului, care reprezintă în Vechiul Testament, era Iisus Hristos, i s-a înfățișat și o stat de vorbă cu Domnul. Și el își recunoaște starea. Seminția cea mai neînsemnată, din familia mea cel mai mic, cel mai nebăgat în seamă, bătea teascul în ascuns, bătea în ascuns, în tească, scotea grâul. Teascul ăla era pentru struguri. Vă dați seama ce fricos era? Și după ce pleacă, Domnul îi spune, am văzut pe Domnul și totuși n-a murit. În ciuda faptului a smereniei lui, totuși în inima lui s-a găsit idolatria. Așa viteaz cum era, și Dumnezeu îi vorbea foarte clar, Dumnezeu a ascultat testele lui, totuși în inima lui era o neîmplinire. Era un complex de inferioritate. Era ceva ce mulți dintre noi avem când intrăm într-o slujire. O ambiție egoistă. Ceva ce nici noi nu recunoaștem clar. De aceea avem nevoie unul de altul. De aceea avem nevoie unul de altul, pentru că eu nu pot să văd în inima mea, în totalitate, un domeniu în care eu sunt înșelat. Eu, dacă aș ști că sunt înșelat, eu m-aș pocăi imediat. Dar dacă ești înșelat, înseamnă că îți șanse să fii și orbit la o dimensiune mai mare, încât să nu vezi. De aceea spune, nu te da prea înțelept și nici prea priceput. De ce să te pierzi singur pe cale? De aceea e nevoie să umblăm în echipă. De aceea e nevoie să primim feedback-urile reale, adevărate. Încurajările sunt una, dar trebuie să spunem și când ni se descoperă o motivație greșită a inimii, într-o slujire, într-o acțiune, în ceea ce facem în spiritual. Pentru că asta ne va binecuvânta să ne putem curăți inima. Efodul lui Gedeon, el inițial credea că e o binecuvântare ceea ce face. Că el aduce jertfă lui Dumnezeu. Dar de fapt a ajuns o cursă pentru poporul Israel. Și ori păcătuit din nou. Spune că tot Israelul a curvit acolo închinându-se înaintea lui. Și lucrul acesta a fost o cursă pentru Gedeon și pentru casa lui. Tot Israelul. Vă dați seama? A curvit înseamnă, se folosește cuvântul în vechiul legământ, nu când își înșela nevasta, și atunci, dar a curvit înseamnă să te închini altui Dumnezeu. Să pui ceva deasupra lui Dumnezeu e curvie spirituală. Când un simbol înlocuiește prezența lui Dumnezeu. Gedeon, un om ridicat de Dumnezeu pentru a elibera Israelul, a sfârșit prin a crea un obiect care a devenit o piedică spirituală, o ispită, o piatră de cădere, de potignire, pentru el și pentru întreg poporul.
După o mare biruință, el a vrut să păstreze un semn al acestuia, dar fără să-și dea seama, a înlocuit prezența lui Dumnezeu cu un obiect vizibil. Vedeți? Dacă Dumnezeu mă învață ceva în ultima perioadă, oameni sfinți al lui Dumnezeu, mă învață să fiu vegheator și în gardă. Să fiu vigilent. Să nu îmi permit să sărbătoresc o victorie atât de mult. O sărbătorire pentru mine înseamnă, după un succes al lui Hristos, pentru că este a Lui, eu îi dau slavă. Pentru mine sărbătoare înseamnă nu să mă duc să... Știți, și noi creștini avem chefurile noastre. Chiar dacă nu bem, chiar dacă nu fumăm, chiar dacă nu ne drogăm, chiar dacă nu dansăm, atât de mult vorbim de succesul ăla încât devine Dumnezeul nostru. Și Dumnezeu mi-a spus de mult, păzește-ți inima mai mult decât orice. Nu fă din binecuvântare, dintr-o biruință, din ceea ce eu îți dau, nu fă Dumnezeul tău. Nu înlocui binecuvântarea mea cu dătătorul. Tot eu trebuie să fiu, eu sunt sursa care îți dau, dar tot eu trebuie să rămân Dumnezeul. E un pericol să te închini lucrurilor bune care ți le dă Dumnezeu. E un pericol să te închini lucrării care Dumnezeu ți-o dă. E un pericol să iubești mai mult slujirea Domnului decât pe Domnul care dă slujirea. E un pericol să iubești mai mult binecuvântarea Domnului decât pe Domnul binecuvântării. Și aici toți cred că am fost ispitiți și am căzut la examenele astea. Dacă e unul care a căzut, eu sunt primul. Eu sunt primul, vă mărturisesc. Am căzut. Am căzut. Dar mi-am revenit imediat. Într-o zi eram cu... Să vă dau un exemplu foarte tare. Eram cu un frate și am mers într-o slujire. Eram chiar la început. Eram plin de râvnă, dar și plin de mândrie. Și m-am dus la o biserică unde am fost invitat și am predicat. Și eu am crezut că atât de bine am predicat și abia am așteptat când am urcat în mașină cu fratele ăsta să-mi dea un feedback. Și nu mi l-a dat, dintr-o dată am simțit că Duhul Sfânt vrea să-mi spună ceva. Și mă rugam în inimă, Doamne, e ceva ce trebuie să știu? Am greșit ceva? Am simțit în acel moment frica de Domnul. Nu frica de iad, frica de Domnul e reverență. Când vine frica de Dumnezeu peste tine, rămâi smerit. Și umbli smerit. Și Duhul Sfânt îți spune, întreabă-l pe fratele tău și spune să fie sincer cu tine. Și spun, băi frate, uite, te rog, spune-mi cum a fost slujirea în această zi. Și zice, tu ai predicat foarte bine, doar că nu i-ai dat slavă lui Isus. Și am înțeles tot. Am înțeles că mi-am dat slavă de șartă, poate recitând verset după verset. Unde vreau să ajung? Chiar cu cuvântul lui Dumnezeu în gură, în inimă și în minte poți să te mândrești. Să faci un idol din cuvântul lui Dumnezeu și să nu mai ai reverență de însuși Dumnezeu. Și m-am pocăit. I-am spus fratelui, eu acum în fire te urăsc, dar în duh te iubesc și mulțumesc pentru sinceritatea ta. Din momentul acela am stat și ori de câte ori am început o slujire, m-am coborât. M-am coborât în Duhul, m-am smerit și lupt de fiecare dată să mă duc în acel loc ascuns al inimii și să mă smeresc. Și să înțeleg că fără Hristos sunt egal cu zero. Fără Hristos înseamnă fără ungerea Duhului Sfânt în momentul în care slujești, e doar slovă, e doar ambiție sufletească, e doar mental. E o predică la nivelul sau o slujire la nivelul sufletului. Predicile și slujirile la nivelul sufletului sunt din slavă de șartă, din competiție, din mândrie, ba chiar pentru bani. Cea din Duhul este din dragoste. Când spun din dragoste, Duhul
Domnului este dragoste. Este prin Duhul Domnului, Duhul dragostei. De aceea este foarte, foarte important să ne analizăm ori de câte ori facem ceva. De fapt, noi n-ar trebui doar când slujim. Viața noastră este o închinare continuă. Când e o închinare în continuă, de fapt, noi suntem în slujba Domnului. Ești în slujba Domnului, indiferent de ceea ce faci. Fie că mâncați, fie că faceți orice lucru, faceți ca pentru Domnul. Aici trebuie să ajungem. Poate ne umflăm cu darurile spirituale, cu chemarea. Poate ne punem fel de renume și onorăm mai mult poziția decât funcționalitatea în trupul lui Hristos. Odată îmi spunea un frate, eu n-am nevoie să fiu prezentat în chemarea mea, în slujba care mi-a dat-o Domnul. Zic, frate, sincer îți spun, nici eu n-am nevoie. Doar pentru cei micuți, de multe ori facem o prezentare. Dar eu știu că slujitorii au motive, 11.000 de motive să se laude, să se mândrească din alte lucruri. Dacă nu poți să-ți păstrezi inima curată când cineva îți spune slujirea care o faci, chemarea care o ai, înseamnă că iubești mai mult poziția decât funcționalitatea în trupul lui Hristos. Când înțelegi că tu ai o funcție, ai o funcțiune în trupul lui Hristos, vine frica de Domnul pentru că știi că ești responsabil. Și Domnul să ne ajute pe fiecare încât să nu luăm ca un lucru de apucat ceea ce Dumnezeu ne-a dat. În Exod 20, versetul 3 și 4 spune să n-ai alți Dumnezei afară de mine, să nu-ți faci chip cioplit. Da? Ceea ce a făcut Gedeon, a făcut un chip cioplit, a făcut un idol. El care a răsturnat idolii și stâlpul Astartei din cetate, a răsturnat idolii lui tatăsu, chiar el însăși a fost prins în cursă să facă el un idol. Și am putea să spunem, măi, dar ce-a făcut lucrul rău? Că doar nu a ținut aurul la pradă pentru el. De ce l-a pus în Ofra, în cetatea aceea? Acolo era un punct important. E ca și cum mergi la o biserică, nu la o biserică, biserica suntem noi. O locație în care vezi o statuie a Domnului Isus Hristos, vezi un chip, vezi cutare. Oamenii merg și le venerează, le pupă, își fac zeci de cruci, aprind lumânări, doar că Dumnezeu nu este acolo. Tot așa, trebuie să fim foarte atenți. Putem să ne facem idoli invizibili. Când împărăția se manifestă prin viața ta și într-o convorbire nu poți să taci, să nu te lauzi, ți-ai făcut un idol din manifestarea împărăției. Te validezi continuu cu lucrul acela. Și asta e ori din cauza că nu ai identitate clară în Hristos și ți-o validezi prin slujire, prin eficiență, prin randament, ori ai un complex de inferioritate, ori ești mândru, ori ești lipsit de lepădare de sine, ori n-ai renunțat încă la sistemul lumesc în care acolo sunt înălțați oamenii. Sunt multe. Deci, idolatria nu începe cu o statuie, ci cu o deviere a inimii. Haideți să mergem la început. Să vedeți că diavolul era chiar acolo, după ce au avut victorie Gedeon și au omorât acești doi împărați. De ce o mers el să ia lunișoarele acelea de la gâtul cămilelor? Știți de ce? Că diavolul era exact cum era în grădina Edenului și se întorcea pe lângă fructul acela
până când Eva spune că fructul era plăcut la privit, de dorit. Privit, de dorit. Ca să deschidă mintea cuiva. În momentul în care a venit nevegherea peste Gedeon și s-a mândrit, deja el a avut în inima lui această idee. Voi face o colectă și voi face un efod. Nu era treaba lui, în primul rând, să facă acel veșmânt preoțesc. Nu i s-o da lui însărcinarea aceasta. În al doilea rând, nu i-a cerut Dumnezeu lucrul acesta. Exact așa trebuie să fim atenți. Să nu facem o lucrare care Dumnezeu nu ne-o dă. Amin? Să nu o facem, pentru că o facem din slavă de șartă. O facem din competiție. O facem ca să arătăm că și noi putem face. Dacă nu ne-o chema Dumnezeu, acea lucrare, la proba focului ia foc, este doar treste, fân și paie, 1 Corinteni 3. Dacă ne-o chema Dumnezeu, o facem spre slava Lui prin Duhul Sfânt, atunci este aur, argint și pietre scumpe. Dacă ne-o chema Dumnezeu și o facem prin puterea sinelui, o luăm înaintea lui Dumnezeu sau o facem separat de Duhul Sfânt, chiar dacă e voia lui Dumnezeu, este tot treste, fân și paie. Faptele pregătite mai dinainte ale sfinților sunt cele care Dumnezeu ți le arată și prin care umbli călăuzit de Duhul Sfânt. Asta înseamnă că începi prin Duhul, continui prin Duhul și sfârșești acțiunea prin Duhul. Amin? Când privirea se mută de la Dumnezeu spre un simbol, lucrarea sau persoana, sau când privirea se mută de la Dumnezeu spre un simbol, spre o lucrare sau chiar spre o persoană, apare această cursă a efodului. Să fim vigilenți și în gardă. Să nu ne luăm ochii de la Hristosul cel viu și adevărat de la Dumnezeu și să ne-l punem pe lucruri pământești. Să nu iubim mai mult lucrarea decât pe Domnul lucrării și să nu înălțăm o persoană oricâtă ungere are, mai mult decât pe Hristos. Idolatria este ceva în inima omului. Noi când venim la Hristos spune că Dumnezeu a rupt idolii aia din noi. Doar că unii dintre ei nu sunt chiar rupți. Știți de ce? Pentru că spune că cuvântul trebuie să ajungă în adâncul inimii noastre. Dacă suntem superficial cu cercetarea Scripturii, în momentul acela nu ajunge cuvântul în adâncul inimii noastre. De aceea trebuie să fim atenți. Când luăm cuvântul lui Dumnezeu, trebuie să ne lăsăm scufundați în el. Vedeți, în Ezechiel spune că aici putem duce și în partea aceasta. Unii au până la gleznă, alții până la brâu, alții până la piept și alții se aruncă în râu. Adică își pierd controlul. Trebuie ca cuvântul lui Dumnezeu să fie din abundență în viața ta. Să te gândești zi și noapte la el și Duhul Sfânt îți va deschide mintea și inima ca să-l înțelegi. Îți va deschide comorile cerului și va turna belșug de binecuvântare peste viața ta. Vei înțelege, dintr-o dată vei înțelege lucruri care nu le-ai înțeles. Pentru că ai început să-L iubești pe Domnul iubind cuvântul Lui. Poți să iubești cuvântul Domnului? Dar dacă îl iubești ca tu să te vezi pe o platformă și începi să memorezi 10 de versete, dar motivația din spatele memorării versetelor este idolatrie, pentru că motivația nu e corectă. Tu vrei să te înalți pe tine. De aceea, ori de câte ori suntem prinși în această ispită, în această influență demonică, trebuie să o aruncăm jos la pământ și să spunem: Doamne,
Eu iubesc cuvântul tău pentru că te iubesc pe tine. Eu iubesc cuvântul tău ca să te înalți pe tine. Eu iubesc cuvântul tău să te slăvesc în fața oamenilor pe tine. Eu iubesc cuvântul tău că este duh și viață. Dacă îl iubești doar cuvântul ca să-ți satisfaci tu o împlinire vizibilă, atunci este slova care te ține în moarte. Vedeți, poporul Israel, Domnul Iisus a venit în persoană, cuvântul întrupat, și ei căutau să-l omoare. Zice, mă, voi spuneți că în cuvânt aveți viață și uite că eu sunt aici și voi nu mă recunoașteți. Slova vă ține în moarte. Cu toate că știau cele 5 cărți pe de rost. Orice slujitor de la 30 de ani în sus, care era pus într-o slujire preoțească, el trebuia să știe cele 5 cărți, sau cărturar dacă era. Deci vedem că cuvântul, dacă îl iei în viața ta fără o motivație sfântă, fără reverență, îl vei învăța exact cum înveți o materie la facultate, la școală. Vei învăța instrucțiunile și asta nu reprezintă călăuzirea Duhului Sfânt. Poți să înveți cu puterea minții cuvântul lui Dumnezeu sau poți, prin Duhul minții, pentru Hristos, să înveți cuvântul lui Dumnezeu. Când intri în el, tu ai viață din el, tu îl trăiești cuvântul. Asta este cu totul altceva. Bun. Am spus, dar mai repet puțin ca să dau și un verset. Când un creștin se atașează mai mult de dar și nu de dătător, de un dar spiritual, de o chemare, de o lucrare, mai mult decât dătătorul, care este Hristos Iisus, intrăm în acest verset, Romani 1:25, și spune că au schimbat adevărul lui Dumnezeu în minciună și au slujit făpturii în locul făcătorului. Ați văzut idolatria din foarte multe religii. Când este înălțat omul la rang de Dumnezeu, când Sfinții Părinți sau Apostolii sunt înălțați, sau Maria este înălțată, mama Domnului Isus, mai presus de Dumnezeu, când se roagă, așa zic și creștini, la intermediari, acolo ei dovedesc că Dumnezeu cel viu și adevărat este mic în viața lor și în inima lor, de aceea merg prin intermediari. Acum haideți să vedem acest efod, cum devine un idol în imaginea modernă, în epoca în care trăim noi. Succesul poate să devină o cursă, un idol. Poziția, exact cum am spus. Să iubești poziția. Mă, ăla e profet. Odată a venit cineva ne-am întâlnit la un eveniment și când s-a prezentat, cu toate că nu era slujire, eram la masă, mi-a dat denumirea, mi-a dat slujba lui în biserică. Prezbiterul. Oarecum sună asta? Amândrie. Amândrie crasă. Când slujirea noastră, experiențele spirituale sau chiar oamenii de care ne atașăm excesiv de mult, este un efod modern. Este un veșmânt care reprezintă ceea ce zice Isaia, o cârpă murdară înaintea lui Dumnezeu. Sunt faptele acelea care ne îndreptățim cu ele și ne batem cu epoleții pe umăr și cu pumnul în piept cine suntem. Și este un pericol. E un pericol. Când prezența
lui Dumnezeu este înlocuită cu o formă religioasă. În 2 Timotei, capitolul 3 și 5, spune că având doar o formă de evlave, dar tăgăduindu-i puterea. De multe ori, să vă dau un exemplu. La ora actuală se vorbește Biserica Victory of Christ. E o biserică rătăcită. Acolo se face să scot dracii cu ajutorul dracilor. Chiar astăzi mă gândeam, atât de rătăcit e creștinismul, din păcate, la ora actuală, încât cei care spun că alții sunt rătăciți și te uiți în viața lor și nu vezi manifestarea împărăției, din păcate, nu doar ca persoane sunt rătăciți, ci ca și comunități, ca biserici. Lucrul acesta îl spun cu responsabilitate, nu vorbesc în denigrare, dar asta este realitatea cruntă. Când alții spun și te uiți în viața lor și nu vezi manifestare, nu vezi biruință, nu vezi decât religie, dați-mi voie să vă spun că acel om trăiește într-o ceață spirituală demonică. Nu este slava lui Hristos. Este prezentă slava lui Hristos, manifestarea împărăției este la ea acasă. Se va manifesta tangibil Domnul Iisus Hristos în viețile noastre și prin viețile noastre. Mulți au păstrat forma, dar au pierdut flacăra. Așa cum Gedeon a pus efodul în Ofra, și noi putem așeza simboluri religioase acolo unde doar Duhul Sfânt trebuie să locuiască. De aceea e foarte important ca lucrarea și tot ceea ce facem să facem sub călăuzirea Duhului Sfânt. Când noi nu suntem lepădați de sine, lucrarea care o facem e sufletească, e dintr-o ambiție egoistă, e din lipsă de lepădare, e din mândrie, e din multe lucruri, cum am mai spus. Acolo Duhul Sfânt este întristat. Și noi când spunem că e lucrarea Duhului Sfânt și nu-i manifestarea Lui, noi mințim împotriva Duhului Sfânt. Când facem lucrarea repetată și nu ne mai interesează de călăuzirea Duhului Sfânt, acolo Duhul Sfânt este stins. Vedeți, e progresiv. Când greșești și nu te revizui, El îți dă imbolduri interioare. Atunci tu îl ții întristat, blocat. El nu se manifeste pentru că nu-ți lezează liberul arbitru. Chiar dacă ești copil al lui Dumnezeu, nu te manipulează. Îți lasă liberul arbitru. Altfel n-ai mai fi după chipul lui Dumnezeu. Dumnezeu este liber. Domnul Iisus spune, eu fac doar ceea ce văd, dar Domnul Iisus putea să facă și altceva. Putea să facă și altceva. Da? Când victoria ne face vulnerabili. Dăm un alt exemplu de un împărat, de un viteaz foarte puternic din Vechiul Legământ. În 2 Samuel, capitolul 11, versetul 1 și 2. Dacă l-am dat doar pe Gedeon, am zice e un caz izolat. Acum îl dăm pe împăratul David. Nu uitați, lucrurile acestea sunt lăsate în Scriptură, nu să denigreze acești viteji, ci să ne învețe ceva prin ei. Să înțelegem dacă ei au fost viteji, și noi suntem viteji, dar și noi putem cădea. Și noi putem fi înșelați. Amin? Cine spune că stă în picioare să ia seama ca nu cumva să cadă. Cine se mândrește că el îi nu știu cine, să ia seama ca nu cumva să cadă, pentru că diavolul e atent. 2 Samuel, capitolul 11. Fiți atenți. În anul următor, pe vremea când porneau împărații la război, ține minte,
Pe vremea când porneau împărații la război, David l-a trimis pe Ioab. Cum vi se pare? Când împărații mereau la război, împăratul David a trimis căpetenia oștirii lui, pe Ioab. Și el, împăratul, fiți atenți, a trimis pe Ioab cu slujitorii lui și tot Israelul să pustească țara lui Amon și să împresoare Raba. Dar David a rămas la Ierusalim. Și uitați cum vine ispita. Deci știți că înainte David a avut mari victorii. O învins pe amoniți, o învins mulți. A fost ridicat. Din nou, știți începutul lui David când era păstor. Experiențele miraculoase care le-au avut. Da? O omorât leu, o omorât ursul. Dumnezeu era cu el. L-a omorât pe Goliat. Și acum vedem pe cine omoară. Cu o falcă de la animal, o scos mielușica din gura leului și tura asta, cu mândria, omoară pe Urie. Îl bagă în gura lupului. Și ia mielușica. Devine el acel leu, dar nu leu din seminția lui Iuda. Devine el acel urs care l-a omorât. Mândria. Într-o după-amiază, spre seară, David s-a sculat de pe pat și pe când se plimba pe acoperișul casei împărătești, a zărit de acolo o femeie care se scălda și care era foarte frumoasă la chip. Și de aici vine căderea lui. Vedeți, când victoria ne face vulnerabil, când nu mai suntem vigilenți. Țin minte, părintele meu spiritual era un om chibzuit, smerit. Și îmi spune odată că a rămas foarte dezamăgit, că a mers cu niște slujitori cu o ungere foarte puternică peste ei. Și el se simțea cumva eclipsat, dar el avea identitate clară de Fiul de Dumnezeu, nu s-o valida prin slujire. Doar că nu mai prea simțea în ce direcție să slujească, că acei frați acopereau foarte bine orice slujire. Și zice, m-am bucurat. Dar ce s-a întâmplat? Când am mers la un restaurant și am început să mâncăm, ori început să vorbească vrute și nevrute. Aveau ungere, dar n-aveau caracter. Când ai caracter cristic, vei rămâne vigilent. Nu vei fi doar până vei primi victoria, ci și după victorie vei rămâne vigilent. Vei ști că diavolul îi dă târcoale ca un leu și caută pe cine să înghită. Diavolul este prezent chiar și acolo, are duhuri de spionaj după ce ești victorios. După ce ai biruit. Și el te vede în duh. Dacă tu rămâi plin de pasiune pentru Hristos, smerit, plin de credință, vegheator, tu ești o flacără, în spiritual nu se poate apropia de tine. Cam în felul ăsta eu am primit revelație, că El ne vede cam pe unde suntem. Dar dacă începem să ne mândrim după o biruință, începem să pâlpâim ca o lumânare. Și El are duhuri de spionaj care asta fac. Și într-o dată merg la tatăl lor, diavolul, și spune, l-am văzut pe frații. L-am văzut. Se mândrește. Îl văd că nu-i mai flacără, pâlpâie. Și atunci vin atacurile. Și nu uitați, la diavolul nu-i trebuie o săptămână să ajungă. Nu există timp și spațiu în sfera Duhului. E actual, atunci. De aceea nu vreau să vă înfric, oameni sfinți al lui Dumnezeu, doar vreau să vă spun
că fiecare dintre noi suntem ispitiți. Unul la mână. Noi avem un orgoliu, o mândrie umană cu care ne naștem. Este acea sămânță a lui Lucifer, când a vrut să se înalțe, să fie deasupra norilor a slavei lui Dumnezeu, spune în Isaia 14 și Ezechiel 28. Acolo îl arată cum era Lucifer înainte de cădere și după cădere. Deci există în noi, în firea noastră căzută adamică, există mândrie. Și atunci mai există duhul de mândrie care îi din exterior. De aceea noi trebuie să ne revizuim până nu vine duhul ăla de mândrie, că el face corespondent cu mândria noastră când noi umblăm în fire și trezim poftele ei. Zice, nu umblați în fire ca să treziți din nou, să animați din nou poftele împreună cu plăcerile care numai ce le-ați răstignit, numai ce le-a spus pe cruce prin jertfa lui Isus. Acum iară căutați acolo. Nu. Dar dacă din nou ești animat de sistemul lumesc, demonic, de ambițiile egoiste care le-ai avut înainte de Hristos, atunci se atrage și duhul de mândrie. Și atunci este mai greu. De aceea e important din față să ne examinăm. Exemplu. Dacă într-o părtășie nu putem să ne ținem limba sub control, este tot o lipsă de lepădare de sine. Și lipsa de lepădare de sine sau nelepădarea de sine, nerăstignirea sinelui, este mândrie. Că de aceea spune, sinele e viața sufletului. Și dacă noi nu blocăm gândurile noastre care ne animă să ne dăm slavă de fapt, dorințele noastre și deciziile noastre, atunci noi vom umbla în vechea structură, în vechiul Adam. Va fi cuplat la fire. Dar dacă facem prin Duhul să moră poftele firii împreună cu patimile, poftele înseamnă poftele, ispitele, ești ispitit să poftești, împreună cu patimile, împreună cu dependențele. În urma ispitirii, dacă caz azi, mâine, devin dependențe. Nu mai e un accident, ci devine o dependență. Aia e o adicție, aia e umblarea în păcat. Nerăstignirea eului este mândrie. Amin. Bineînțeles că este mândrie. Când victoria ne face vulnerabil, ca pe Gedeon, ca pe David sau ca pe Ezechia, după ce era cu fața la perete și s-a rugat Domnului să aibă milă de el, după ce profetul Isaia vine și îi spune, pregătește-ți casa, pune o rânduială, că vei pleca. Se roagă și îl întoarce Duhul Domnului din drum pe Isaia, du-te, spune că îi lungesc viața cu 15 ani. Ce face? Când vin oaspeții la el, le arată visteriile. Începe să se mândrească, începe să se laude. Și vine profetul și spune, na, toate astea ți le voi lua. Știți ce spune? Nu mai căutăm acum. E bine că zice, dar nu e în perioada lui, îi precizează profetul. E bine că nu e în perioada vieții mele. N-a vă dați seama, oare nu mai bine îl lua Domnul acasă atunci? Eu zic că e mai bine lua atunci. Vedem, după o binecuvântare a lui Dumnezeu, asta am vrut să scot în evidență. De multe ori ne lăudăm atât de mult cu o binecuvântare, cu o biruință, încât îl scoatem pe Domnul din ecuație și atragem atenția asupra noastră. Acum, oameni sfinți al lui Dumnezeu, și asta poate să fie mândrie, când după fiecare cuvânt spui slavă Domnului, slavă Domnului, slavă Domnului. Tu poți să spui slavă Domnului și eu pot să spun slavă Domnului, dar dacă nu-i în adâncul inimii noastre reverența asta să fie slava pentru Domnul, eu degeaba spun de 100 de ori, pentru că un om spiritual simte în spiritual dacă chiar e slavă pentru Domnul sau e slavă eului, nu mai o pun Domnului. Nici și asta e.
poate să devină o lipsă de lepădare de sine. Și să induci în eroare pe cei micuți sau pe alții, pe religioși. Să spună, smerit e asta. Dar un om spiritual miroase, simte parfumul lui Hristos și parfumul, care nu-i parfum, e o duhoare a sinelui. Îl simte imediat. Relaxare de după victorie te face vulnerabil în fața ispitelor demonice. Asta notați. Relaxarea de după victorie te face vulnerabil în fața ispitelor demonice. Uitați-vă la Domnul Iisus Hristos. După fiecare slujire, și toate erau da și amin, erau punct ochit, punct lovit. Erau de nota 10 cu felicitări, cu steluță. Era la maxim. Îl vedeți pe Domnul Iisus Hristos vorbind cu ucenicii de succesele care Tatăl le-a dat prin Duhul Sfânt? Nu? Doar le aduce aminte. Mă, voi tă necredincioși sunteți. Ați uitat de înmulțirea pâinilor, ați uitat de minunile care le atrage atenția spre Tatăl. Dar el nu-și dădea slavă de fapt. El știa de unde vine și unde se duce. Tot așa, tu știi cine ești, știi de unde te-a scos Domnul și știi unde te duce Domnul. Tu ai biletul câștigat. Tu ai biletul câștigător. Atunci, frate scump și soră scumpă, ce trebuie noi să facem? Să-L reprezentăm pe Hristos Iisus în tot ceea ce facem. În tot ceea ce facem. În tot ceea ce facem. Trebuie ca El să fie înălțat. Repet, noi putem să-L înălțăm, să spunem slavă Lui. Eu nu îs preocupat să spun de multe ori, dar n-am împotriva celor care îi simt în Duhul că spun. Eu am alt mod. Tu poate ai alt mod. Nu suntem aici niște matrițe și toată lumea să se potrivească în forma noastră. Eu dacă ascult un frate și văd smerenia în inima lui, el și dacă nu spune, dar o văd în inima lui, îl văd în modul în care slujește. Și asta nu înseamnă că stă gârbov. El poate să fie și incisiv. Dar văd războiul că îl duce în numele Domnului și spre slava Domnului și prin Duhul Sfânt. Înțelegem lucrul acesta. Oricum, când Duhul Sfânt se manifestă, când e Duhul Sfânt autentic, vorbesc, prin slujitori, slujitorul acela nu va putea să nu dea slavă Domnului. Nu va putea. Duhul Sfânt se manifestă doar când lucrarea este din inimă spre slava lui Isus. Altfel, el nu. Spune că Duhul Sfânt nu își va arăta intențiile lui. Atunci nici intențiile noastre. Duhul Sfânt nu ne ajută pe noi sau nu ne slujește pe noi spre slava noastră. Punct. Când un om nu-i smerit, un slujitor nu-i smerit sau devine nezmerit, poate a fost smerit, cum vedem aici la Gedeon, vedem la David, vedem la alți împărați, și s-or umfla la un moment dat la Saul când îi spune profetul: când erai mic în ochii tăi, nu te-a uns Domnul ca împărat? Acum că te-ai mândrit, Domnul rupe împărăția de peste tine. Deci asta e. Poți să funcționezi dacă ai o mândrie care încă nu ți-ai descoperit-o. Vreau să spun, Duhul Sfânt nu se retrage imediat, dar încet, încet se retrage, pentru că îl întristezi, pentru că îți dai slavă ție. Dacă Duhul Sfânt, care este Dumnezeu, fiți atenți, oameni buni, nu vine să spună intențiile Lui. Domnul Iisus spune: când va veni El, vă voi trimite un alt mângâietor, un înlocuitor care va fi cu voi și în voi până la sfârșitul veacului. El nu va vorbi de la El, ci va vorbi tot ce va fi auzit. Duhul Sfânt vorbește hotărârea cerului în părtășia ta cu El. El îți vorbește de la El pentru că e una, în esență, cu Tatăl. Nu o să-L întrebe pe Tatăl pentru că El e Dumnezeu, El știe ce să-ți răspundă. Dar în partea asta de călăuzire, acolo e nevoie de sfatul, de hotărârea cerului. El nu vorbește cum Iisus era
Fiul lui Dumnezeu, 100%, era și om 100%, el nu s-a folosit de slava cerească, nici de atributele cerești, ca Fiul de Dumnezeu s-a dezbrăcat sau s-a dezis de ele, cu toate că era Dumnezeu 100%. Și toată lucrarea a făcut-o prin Duhul Sfânt. Asta e exemplu de slujitor care ni se dă. Fiul și Duhul Sfânt. Dar bun, dacă ei slujesc în felul acesta, tot așa trebuie să slujim și noi. Tot așa trebuie să slujim și noi. Tot așa trebuie să slujim și noi. Rugăciunea și atitudinea corespunzătoare care dovedește smerenia și neputința noastră, înainte de a intra în slujire, să spunem, Doamne, leagă puterea sufletului meu, a imaginației mele, a inspirației mele, a născocirilor mele, a dorințelor mele, a deciziilor mele care nu sunt călăuzite de Tine. Leagă. Fă să uit. Fă să uit. Fă să uit. Odată într-o slujire eram invitat la o biserică, dar eu n-am știut că mie mi se va da slujirea de bază. Nu știu cum s-a întâmplat așa, poate chiar Duhul Sfânt o orchestra lucrarea asta. Și era o biserică mare. Și spune păstorul, fratele Francis să aibă cuvântul din partea Domnului. Eu n-am știut. Și dintr-o dată m-am pus pe genunchi, am fost intimidat și am zis, Doamne, dar nu știu ce să spun, că nu m-am pregătit. Și am auzit cum Duhul Sfânt a aplaudat. A zis, bravo, astăzi o să am mai mult din tine. Și dintr-o dată am văzut că Dumnezeu are simțul umorului față de mine și m-am încurajat, m-am ridicat, m-am întărit și m-am dus. Bazat pe cuvântul că orice cărturar care a învățat ce trebuie despre împărăție se aseamănă cu un gospodar care scoate din visteria lui lucruri noi și lucruri vechi. Asta nu înseamnă că nu ne pregătim. Nu asta vreau să scot în evidență. Vreau să scot în evidență că câteodată Duhul Sfânt schimbă macazul, îți dă un cuvânt acasă și poate vine unul cu un ștreang în buzunar la biserică și zice, Doamne, dacă nu vorbește azi eu mă spânzur. Și Duhul Sfânt îți schimbă mesajul. Duhul Sfânt îți schimbă mesajul. Am fost odată la o biserică în zona aici și mi-am pregătit un mesaj și când am ajuns în biserică, n-am primit să-l vorbesc. Încercam și mi-am dat seama că Duhul Sfânt vrea altceva. Și în timp ce eram în față, mă rugam în inimă și am zis, Duhule Sfânt, e o problemă. Da, spune mărturia din viața ta, aia. Și când am spus-o, a venit ungere, confirmare și vine un frate la final și zice, eu m-am regăsit aici. Tot ceea ce ai vorbit a fost pentru mine. Și a zis, slavă Domnului, dacă doar pentru tine o trebuit asta, e foarte bine. De aceea, unii oameni vin așa de bazați în credință încât cer atunci și Dumnezeu te va face să schimbi macazul. Cei mai mulți slujitori pierd luptele în urma victoriei, exact cum am spus. 1 Corinteni 10:12. Astfel, dar cine crede că stă în picioare să ia seama, să nu cadă. Adică să fie vigilent, să nu se mândrească că el e foarte puternic, să ia seama ca nu cumva să cadă. După biruințele mari vine cea mai mare ispită, mândria spirituală. Am ajuns la punctul care am vrut. Când nu ne facem introspecții personale, măi, de ce dăruiesc bani? Dăm un exemplu. Ca să-mi dea Domnul înapoi. Să deschidă zăgazurile cerului. Motivația este greșită. S-ar putea ca să nu-ți dea Domnul. De ce fac fapta asta? Să fie contabilizată, să fiu mântuit. Să mențin mântuirea. Greșit. Le faci din frică. Îs alterate. Nu-s bune. Îs stricate. Toate acțiunile astea au o motivație greșită. Și o țintă care nu-i bună. Mergem mai departe. Mă duc să slujesc.
dar o lungește unul înaintea mea. Eu ziceam de 10 ori mai bine. Sluvirea nu are eficiență. E din duh de ceartă, din slavă de șartă. În momentul acela vine mândria, duhul de mândrie. Când noi nu ne lepădăm de sine, când mândria interioară nu o ținem pe cruce, duhul de mândrie vine și dă mâna. Se întâlnesc două forțe. O forță demonică exterioară cu un drac interior. Firea noastră nerăstignită, credeți-mă că de multe ori e mai rea ca un drac. Își cere mai puternice drepturi și te blochează în a umbla în voia lui Dumnezeu mult mai puternic. De multe ori punem în cârca demonilor lucrarea firii nerăstignite și altădată punem în cârca Domnului firea nerăstignită sau lucrarea întunericului. Să dau un exemplu. Sunt momente când Dumnezeu ne trage frâna de mână pentru că vrea să ne ferească de pericole. Ne dă o viziune, spune că lui nu-i pare rău de darul și de chemarea care ne-o dă, te cheamă, dar nu te confirmă încă. Apostolul Pavel, chemat să fie apostol de Domnul, nu de oameni, dar confirmat prin prezbiterii din biserica din Antiohia. Și Pavel știa că e chemat apostol. El, de când s-a întâlnit cu Domnul pe drumul Damascului, mesajul lui din Fapte 26, 16, 17, 18, acolo arată că e lucrarea apostolică care Domnul i-a dat-o revelată în momentul în care o căzut de pe cal și a orbit. Și totuși, el intră după peste 10 ani. Este confirmat ca apostol. Mergea la Ierusalim, s-a întâlnit cu niște apostoli, cu Petru, cu Ioan, care erau stâlpii bisericii, dar era încă necunoscut la fața bisericilor din Ierusalim. Merge în Arabia și acolo Dumnezeu îl echipează. Și după aia ajunge și intră în lucrările misionale, când îl ia Barnaba, era de mare ajutor, și merge la biserica din Antiohia și abia din capitolul 14 spune Apostolul Pavel și Barnaba. Chemarea o știa, dar nu a avut confirmare pentru că au avut nevoie de maturizare. Au avut nevoie să nu se mândrească, pentru că era plin de slovă din vechiul legământ. Era plin de revelație Apostolul Pavel. Și au avut nevoie de zdrobire și el. De aceea de multe ori confundăm frâna Domnului de mână din viața noastră cu un atac demonic. Și vedem că tot dăm în draci acolo și nu se întâmplă nimica. Acolo trebuie să ne punem atenția, oare nu-i firea mea? Oare motivațiile din care vreau să fac, dorințele mele sunt spinte, scopurile sunt curate sau sunt întinate? Și când vei vedea lucrul acesta și îl vei întreba pe Domnul exact cum spune împăratul David: Doamne, dacă sunt pe o cale rea, cercetează-mă. Doamne, nu mă lăsa să mă fiu părtaș păcatelor mari, păcatului de mândrie. Doamne, dacă sunt pe o cale rea, du-mă din nou pe calea veșniciei. Când te rogi sincer Domnului: Doamne, oare nu-i de la Tine toată piedica asta? Oare nu vrei să mă înveți ceva? Oare ceea ce vreau să fac eu e chiar spre slava Ta? Sau e o dorința mea? Sau e o validare a mea? Sau e o mângâiere a sufletului? Sau e eul meu încă întronat? Vedeți, Gedeon nu a căzut în război, ci după ce a avut biruință în război. Cariera poate să fie un efort. Când munca devine sursa identității noastre. Slujirea, când darul devine mai important decât dătătorul. Am spus, dar e bine să repet. Când liderii spirituali, când îi ridicăm la nivelul idolilor, experiențele trecute, când trăim din amintirile unei revărsări vechi, unui eveniment și nu din prezența actuală a Duhului Sfânt. Vedeți?
Foarte mulți frați și surori trăiesc din trecut, dintr-o experiență a trecutului și când te întâlnești cu el, așa ți-o vorbește și după aia tu afli că ei au fost în urmă cu ani de zile. Atât e de vie experiența aia în viața lui, vie experiența trebuie să fie și niciodată să nu moară când ne-am întors la Domnul, când Domnul ne-a găsit, când ne-a scos din întuneric. Aia da, tot timpul când vorbești lucrul ăla și eu îl vorbesc ca și când a fost ieri. Dar experiențele, dacă le vorbesc alea și nu am altele, înseamnă că ceva s-a stricat în mine, în inima mea. Noi trebuie să avem o viață continuă, umblând în Duhul. 1 Ioan 5:21 spune: copilașilor, păziți-vă de idoli. Coloseni 3:5: omorâți mădularele voastre pământești. Lăcomia, care este o închinare la idoli. Lăcomia de bani, lăcomia de lucrurile lumii acesteia, lăcomia de mâncare, lăcomia prin ochi. Astea vin tot din mândrie. Dintr-o inimă nerăstignită, dintr-o inimă nezdrobită. De acolo vin. Mândria are foarte, foarte multe ramuri, e ca un pom. Dar Dumnezeu curăță astăzi altarele inimilor noastre. Nu că nu avem în parte, nu sunt curate, le curăță mai mult. Le curăță mai mult. Cine are, îi se va da și va avea din belșug. Poate ai manifestarea împărăției, poate ai smerene, poate ai ungerea Duhului Sfânt, ai chemare, ai intrat în destin, ești un om înțelept, dar ți se va da mai mult. Să nu uităm, introspecția e pe calea biruitorului. Trebuie să ne facem reexaminări continue. Să vedem dacă nu cumva să trezesc idolii din viața noastră. Idolii, eu aș denumi idol orice lucru care îl punem deasupra lui Dumnezeu. Orice lucru care ne preocupă mai mult decât Dumnezeu. Dacă te uiți la televizor, la filme, la internet, mai mult decât ai tu relație cu Dumnezeu, prin cuvânt, prin rugăciune, prin meditație, prin părtășie, prin post, prin multe discipline, dacă întrec lucrurile acestea, ai pus înaintea lui Dumnezeu. Ți-ai făcut un idol. Mi-am făcut un idol. De aceea trebuie să ne reexaminăm continuu. Continuu. La lăcomia de bani. Lăcomia de bani nu înseamnă că trebuie să fii neapărat bogat. Poți să fii mediu. Poți să fii în lipsuri. Dar ți-ai dorit tot timpul. Tot timpul ai în plan unele lucruri. Dacă aș avea cutare, dacă aș avea. Și niciodată nu poți să dai Domnului, pentru că în inima ta spui: dacă aș avea, aș da. Nu. Dacă nu poți da acum, nu vei da nici atunci. Nu vei da nici atunci. Credeți-mă, eu am învățat când am studiat în primul an de credință predica de pe munte. Și eu am numit-o predica de pe munte, am numit-o Constituția Împărăției lui Dumnezeu. Adică ea are legi spirituale ale Harului. Și dacă eu vreau ca împărăția să se manifeste peste viața mea, să mă guverneze, să mă stăpânească, eu trebuie să fiu un supus loial împărăției, aplicând legile împărăției. Exact cum aplici legile unei țări când stai în țara aceea, eu m-am obligat să aplic legile împărăției ca ea să guverneze peste viața mea. Și când Domnul Iisus Hristos spune: nu poți sluji la doi stăpâni, m-am pus foarte adânc întrebarea. În ciuda faptului că aveam foarte mulți bani, eram dator la bănci, am vorbit cu soția mea și am zis: noi dacă nu putem da acum partea Domnului, pentru că zice acolo, fiți atenți la zeciuială, zeciuiala, dacă o ținem, e sub vechiul legământ. E milostenia, primul prag, e zeciuiala, zice, ca parte a Domnului, aduceți la casa Domnului, adică e o recunoștință că tu o aduci, nu o dăruiești, ai nu-i dăruire,
E o recunoaștere, o conștientizare că Dumnezeu ți-o dat și tu îi aduci înapoi partea lui care El ți-a cerut-o, a 10-a parte. Asta e sub vechiul legământ. Și treci la a 3-lea nivel. Dărnicia, nu din prisos, ci din necesar. Acolo vei vedea biruință în viața ta. Cu modestie vă spun, am dăruit din necesar și n-am avut motivul ca Dumnezeu să-mi dea înzecit și însutit. Pământește, material, în plan fizic și spiritual. I-am zis, Doamne, umple-mă cu comorile cerești, mai mult decât astea pământești, ca să nu am atâta băgare de seamă la lucrurile astea pământești. Și Dumnezeu mi-a dat înțelepciune, slavă Domnului, mi-a dat dragoste, mi-a dat înțelegere, cunoștință cum să umblu pe calea Lui. Cam așa funcționează împărăția lui Dumnezeu. Împărăția îți furnizează ceea ce știe că tu ai nevoie primordial, mai mult decât ceea ce crezi tu că ai nevoie. Deci Dumnezeu curăță și astăzi inimile noastre. Ne curăță altarele inimii, adâncimile inimii, ca noi să putem să ne așezăm jertfa să fie curată și să fie mistuită de focul Duhului Sfânt. Când e mistuită jertfa, aia înseamnă că cerul a hotărât, da, e bună, sacrificiul lui Franții e bun, dă-i foc. Când i-a dat foc, e ok-ul Duhului Sfânt. Simți dintr-o dată că ceva s-a cuplat în viața ta. Nu e doar metaforic lucrul acesta. E chiar se cuplează ceva. Simți în dimensiunea sufletului tău o odihnă, o pace, o bucurie. Simți că ți-ai luat ochii și mintea și gândurile și îngrijorările care le-ai avut până în urmă cu câteva minute pentru lucrurile cutare. Îngrijorarea e o slujire lui Mamona. Îngrijorarea e o slujire lui diavolul. Când noi ne îngrijorăm, noi încălcăm porunca care zice nu vă îngrijorați de niciun lucru, că eu vă port de grijă. Căutați împărăția și celelalte lucruri eu vi le dau ca bonus. Noi când ne îngrijorăm, noi dovedim necredință în ceea ce spune Dumnezeu și cu atitudinea inimii spunem, Doamne, Tu ai zis lucrul ăla, dar nu cred că mere, lasă-mă că mă descurc eu. Și încep să te îngrijorezi. Încep să te îngrijorezi. Și vei vedea că lucrurile sunt frânate în viața ta atunci. Pentru că închinarea nu-i curată. Închinarea prin îngrijorare dovedește credință mai mult în puterea sinelui decât încrederea în Dumnezeu. Credință în puterea sinelui, lipsă de lepădare de sine. Din nou. Domnul vrea să dărâme toate efodurile din inimile noastre, făcute de mâinile noastre, pentru a restaura o închinare în viața noastră în duh și în adevăr. Adevărații închinători se vor închina Tatălui în duh și în adevăr. Eu când vorbesc de închinare, eu nu vorbesc de o închinare prin laudă. Închinarea, eu spun, vedeți, închinarea este să-L iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu tot sufletul, tot cugetul, tot Duhul, toată puterea ta, toată tăria ta, Duh, suflet și trup. Asta este închinare. Părți din închinare vine, aduceți-vă trupurile voastre înaintea Domnului, asta este o slujbă sfântă, este o închinare plăcută înaintea lui Dumnezeu, este un sacrificiu primit de Dumnezeu. Când tu îți înnoiești mintea, este o închinare, mintea e închinată Domnului. Când dorințele tale te lepezi de ele și alegi dorințele Domnului, e o închinare cu emoțiile tale. Când deciziile tale le supui voiei lui Dumnezeu, e o închinare cu voința ta. Și astfel ți-ai închinat sufletul. Astfel ți-ai închinat sufletul și tragi și trupul. Ții poftele pe cruce, tot, și îl iei trupul. Îl iei trupul, pentru că el e dezbrăcat de puterea păcatului. Îl iei și îl aduci. Și uite așa, întreaga ta ființă este sfințită, cum spune în 1 Tesaloniceni 5:23. Dumnezeul păcii să vă sfințească El însuși pe deplin. Și Duhul vostru, sufletul vostru și trupul vostru să fie găsite întregi și fără vină la venirea Domnului. Zeciuiala, spune aici sora Lili de Leanu, zeciuiala se regăsește și în Noul Testament, da, foarte bine ai spus, soră, dar vreau să spun ceva.
Ia urmărește cui să cereze, cui vorbește Domnul Isus în Matei 23. Fariseilor, noi nu suntem farisei. Spune, voi dați zeciuială din izmă și din mărar și din toate cele lucrurile și faceți neîmplinite lucrurile care trebuie împlinite, cum ar fi dreptatea, mila și credincioșia. Fiți atenți, oameni sfinți. Ei chiar astea credeau că le fac prin zeciuială. Mila, dreptatea și credincioșia, că sunt credincioși lui Dumnezeu, fac milostenie și îți darnici. Și Domnul spune, pe acestea faceți-le și pe celelalte nu le lăsați neîmplinite. Pentru că ei erau sub lege. Și dacă erau sub lege, ei trebuia să împlinească legea. E o zeciuială vechi, nou testamentală. Dați-mi voie să spun că eu nu o văd 10%. Chiar dacă poți să dai 10%, dar eu nu contabilizez pentru că nu intru sub lege. Alții dau mult mai mult decât 10%. Eu nu sunt un fariseu. Eu nu contabilizez lui Dumnezeu 10%. Și dacă dai partea asta la biserică, e ok, dar nu uita că mai este un prag, dărnicia. Dărnicia. Sămânța. Aia o duci la casa Domnului. Dar există o sămânță. O dărnicie. Cine dă un pahar de apă rece numele unui proroc, va primi răsplata unui proroc. Eu când mă duc în lucrări, când mă duc la conferințe, Duhul Sfânt m-a învățat principiul acesta și îl mențin. Și când nu îl mențin, Duhul Sfânt îmi spune: n-ai adus la omul lui Dumnezeu. Și eu deja știu lucrul ăla. Duhul Sfânt mă arată că e un principiu. Când merg la lui Dumnezeu, exact, dacă luăm din Vechiul Testament, când mereau la împărat, acum oamenii, slujitorii, ei au o ungere împărătească, o împărăție sfântă, un neam ales ca și fiecare dintre noi, doar că ei o exercită la un nivel mai înalt. Eu, ca un semn de recunoștință, eu aduc acolo omului lui Dumnezeu și voi primi beneficiile acelui slujitor. Dar eu nu caut lucrul acesta, dar Domnul Iisus îl spune. Eu nu îl caut, dar știu că vine peste mine. Vine, spune, dacă un pahar, vei primi răsplata. Poți să dai unui evanghelist care mere în Africa și să întorc la Dumnezeu prin slujirea lui o grămadă și tu îi dai bani și tu vei primi din ungerea lui. Nu Dumnezeu îți face o impartation din ungerea lui. Dumnezeu îți face și ție o răsplată și îți dă ungere în domeniul în care tu activezi, în chemarea ta, în darurile tale. Zice, vei primi răsplată. Tu poate nu crezi, dar ți se pot contabiliza. Dacă pe banii tăi omul ăla a mers în Africa, mare îți va fi mirarea când vei ajunge în împărăție, când vei vedea niște negri venind către tine, acolo ne cunoaștem în Duhul și spune: eu am fost mântuit prin tine. Și tu spui: nu te-am văzut niciodată. Da, dar tu ai dat bani. Și omul ăla o luat bilet și o venit la noi. Și datorită banilor tăi noi am fost mântuiți. Vedeți? Bun, trecem la următorul punct. Restaurarea, întoarcerea la prezența autentică. Cum ne întoarcem? Acum am vorbit cum cădem în capcane, cum ne ferim de capcane, cum ieșim din ele. E foarte simplu. Pocăința noastră înaintea lui Dumnezeu readuce prezența lui Dumnezeu în viața noastră. Un exemplu foarte. Când David, împăratul David, a omorât pe Urie, s-a culcat cu nevastă sa, vine prorocul Natan, nu mai citim din Biblie, știm întâmplarea, și îi dă acolo o întâmplare, cum unul a avut mai multe oi și altul a avut numai o mielușică și o luat-o și zice, ăla trebuie să dea de 4 ori înapoi și să fie pedepsit cu moarte. Și spune Natan, profetul, tu ești ăla. Nu încerca să aduc argumente. Știți ce a spus? Am păcătuit înaintea lui Dumnezeu. Automat s-a îndepărtat sentința de peste el. Se întoarce profetul și spune: nu vei muri. Doar că rodul acela blestemat, pentru că ai înșelat omul lui Dumnezeu care o mers la luptă, n-ai avut atâtea femei și dacă erau puține, spune, nu ți-ar mai fi dat Domnul?
Exact acolo trebuie să mergi. Omul era foarte loial. Era cu o inimă curată, Urie. L-a chemat David înapoi ca să acopere că e însărcinat de el, că a rămas Batșeba însărcinată, l-a îmbetat și o zis, du-te acasă, și el a dormit la porți. Voi vă dați seama ce? Zice, cum să mă duc, mă, când Ioab e pe câmpul de luptă cu ceilalți oameni viteji și eu să mă duc la nevasta mea? Și Dumnezeu i-a apreciat inima curată a lui Urie și l-a pedepsit pe David, luând-i întâiul copil, care era în preacurvie născut cu Batșeba. Da? Dar vedem, pocăința. David s-a pocăit. De-aia era un om după inima lui Dumnezeu. Lucrarea aceasta nu a făcut-o după inima lui Dumnezeu. Dați-mi voie să vă spun că era o urăciune înaintea lui Dumnezeu, dar el era un om care avea o pocăință, pe drum mergea. Față de Saul, care spune, am păcătuit datorită faptului că poporul a cerut pradă de război. Ori plâns, de aia am luat animale care behăiau. El avea o pocăință mai mult față de oameni, era mândru și de aia o tras de profetul Samuel să-l îndreptățească în fața poporului. Hai cu mine în fața poporului. Deci nu a fost o pocăință din inimă. Inima lui era stricată în momentul acela. Ne pocăim din inimă. În Faptele Apostolului, capitolul 3 cu 19, pocăiți-vă și întoarceți-vă la Dumnezeu, ca să vi se șteargă păcatele, ca să vină de la Domnul vremuri de înviorare. Adică din nou să fie activat în împărăția lui Dumnezeu, din nou să se activeze darurile, chemarea, slujirea peste viața ta, din nou să fie activă pacea, bucuria, dragostea în viața ta. Din nou să ai acea satisfacție a prezenței lui Dumnezeu în viața ta și prin viața ta. Să simți din nou dragostea dintâi. Duhul Sfânt activează în noi din nou, încât să simțim, wow, de mult nu m-am mai simțit așa. Deci, prin pocăință, prin renunțare, la orice ambiție egoistă, la orice ce am făcut, să ne validăm, să ne înălțăm. Eu, într-o perioadă, i-am spus Domnului, Doamne, nu știu de ce nu intru în promisiunile tale așa cum mi-ai promis. Și am zis, dacă e vina mea, dacă tu nu mi le dai că încă îți nerăstignit, sunt în stare, Doamne, să nu mai slujesc în ceea ce tu m-ai dat deja. Acolo unde e ungerea, eu nu vreau să aduc prejudiciu împărăției tale. I-am zis, chiar vreau să stagnez lucrarea și darurile care mi le-ai dat pentru trupul tău. Și credeți-mă, acea rugăciune sinceră a activat intrarea în destinul meu mult mai rapid. Am intrat într-un nivel mult mai avansat după aceea. Dar am simțit în interiorul meu că a cuplat ceva Dumnezeu acolo. De aceea spune că inima noastră e nespus de rea și deznăduit de felătoare, spune profetul Ieremia. Cine poate să cunoască? Domnul poate să cunoască. Acum inima noastră, e turnat Duhul Sfânt în ea. Nu mă înțelegeți greșit. Inima noastră e curățită. Dar de multe ori mai vin unele lucruri pentru că în adâncul inimii noastre, în adâncul ființei noastre, nu au ajuns încă ca apa cuvântului să curățească, să spele sângele mielului acolo. Încă nu suntem conștientizați. De aceea învățătura asta are rolul principal, este să ne aducă la cunoștința voii lui Dumnezeu, să vedem unde suntem. Vedeți că de multe ori facem rugăciuni. Dar numai nu pușcă lucrarea întunericului, numai nu pleacă un demon, numai nu știu ce. Poate e atașat drept legal, are drept legal, e atașat legal acolo. Și atunci s-ar putea să fie mândria, s-ar putea să fie lipsa lepădării de sine. Și în adâncul inimii noastre încă să mai fie impurități. Dar n-ar trebui să ne liniștim încât să spunem, băi, înseamnă că eu niciodată nu o să fiu capacitat, niciodată nu o să intru în promisiune. Nu, frate și soră, nu acolo vreau să te aduc în deznădejde. Eu vreau să te aduc la rezolvarea prin cuvântul lui Dumnezeu. Spune să ni se șteargă păcatele și să vină vremuri de înviorare. A doilea lucru, după pocăință, să ne despărțim de idoli pentru a primi din nou claritate, să ni se redea claritate spirituală.
Spune 2 Corinteni 6, ieșiți din mijlocul lor și despărțiți-vă de ei. Și eu vă voi primi din nou. Eu vă voi primi. Asta nu e vorba doar când pleci din lume, când ieși de sub puterea întunericului. Nu. Ieșiți din mijlocul lor, adică ieși din mijlocul anturajelor nefaste, din mijlocul idolilor, din mijlocul dorințelor care nu sunt după voia lui Dumnezeu, din mijlocul lucrurilor care știi că nu sunt sub călăuzirea Duhului Sfânt și nu spre slava lui Isus. Și Domnul ne va primi, despărțirea. Și după aceea, e pasul 3 care spune Duhul Sfânt restaurează închinarea vie. După aceea îți aduci trupul tău ca o jertfă vie, sfântă, plăcută înaintea lui Dumnezeu. Aceasta va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească. Oameni sfinți al lui Dumnezeu, inima vă este pregătită, mintea vă este pregătită, conștientizată de Duhul Sfânt, pentru că eu știu că Duhul Sfânt, când dă, ne arată voia Lui, ne dă și puterea să înfăptuim. El ne dă și voința și puterea de înfăptuire. De aceea, cred că ați fost conștientizați de zonele în care încă e intronat sinele nostru, mândria sinelui, dorințele noastre, ambițiile noastre, idealurile noastre, renumele noastre, pozițiile noastre, slujbele noastre și nu-i Hristos. Nu El capul din piatră, nu El este piatra din capul unghiului. Nu este El pe tron acolo. Putem folosi de multe ori într-un mod nedumnezeesc, cum spune și cuvântul, să nu iei numele Domnului în deșert. De multe ori putem lua cuvântul Domnului și punem numele Domnului peste el, dar de fapt e puterea eului, e intronarea eului, doar că spunem Domnului. Știu că multe le-am făcut din necunoștință. Și eu, când Duhul Sfânt îmi descoperea, nu știam multe lucruri. Dar am căutat și Duhul Sfânt m-a descoperit. Și tot m-am pocăit de ele, tot am renunțat la ele și încă dați-mi voie să vă spun că în timp ce slujesc și sunt transformat după chipul Domnului, ca fiecare dintre voi, din slavă în slavă, din nivel în nivel, de înțelepciune, de pricepere, de ungere, de smerenie, tot mai văd că Duhul Sfânt îmi descoperă lucruri. Tot mai văd. Pentru că nu eram în pericol cât timp nu am știut de ele și nu umblam la nivelul ăla. Cu cât urci în cunoaștere, în manifestare, cu atât trebuie să fii mai consacrat. Aia înseamnă cu atât mai puțin din tine. Lucrurile alea nu le-au încurcat pe Domnul că n-ai ajuns la nivelul acela. Cu cât urci mai mult, vei vedea, frate și soră, că îți vei pune întrebarea, Doamne, dar văd pe slujitorul ăla care parcă nu m-aș compara, că știu că e idolatrie și comparația asta, e mândrie. Dar parcă văd în direcția aia că tu totuși îi dai ungere, dar văd nerestegnit acolo câte ceva în el. Văd încă slavă de șoartă, văd cu tare. Și Duhul Sfânt îți va spune, nu te preocupa de treaba asta. Da, unii nu vor fi transformați pe deplin pentru că nu se lasă transformat. La altul încă nu a ajuns la nivelul în care trebuie, nu-i conștient, încă nu mă aude vocea și dacă pun pe altul să-i spună, tot nu pricepe, îl voi duce eu. Îl voi duce eu. De aia nu te preocupa uitându-te. Tu uită-te în Scriptură, uită-te la ceea ce spune Domnul nou legământ și examinează-te pe baza cuvântului lui Dumnezeu și a călăuzirii Duhului Sfânt. Și nivelul de zdrobire, aia e consacrare, zdrobirea sinelui, mai puțin din eul nostru, pe tron, va face ca ungerea să fie peste noi la un nivel mai mare și să știm să gestionăm ungerea. Nu va mai fi amestec. Va fi un izvor tot mai clar, tot mai pur, tot mai cristalin, tot mai curat. Și ungerea și curgerea va fi fluentă. Nu va mai fi oscilantă. Oscilația vine din cauza lipsei de lepădării de sine. Bun, oameni sfinți, ne rugăm. După cum am spus, nu mă rog, ne rugăm împreună. Tată Sfânt din ceruri, îți mulțumesc pentru Duhul Sfânt prin care m-ai descoperit în această seară că încă activez în puterea sinelui
încă în anumite domenii, sfere de activitate din viața mea, aspecte ale vieții mele, contexte, circumstanțe în care activez, încă sunt întrunat eu și nu ești tu. Te rog, iartă-mă pentru orice moment din viața mea când am înlocuit prezența ta cu forme religioase, cu mândrie de sine, cu obiceiuri sau cu dependență mai mult de oameni decât de tine. Iartă-mă, Tată, în numele lui Iisus, pentru orice efort care l-am ridicat în inima mea, cu voie sau din nebăgare de seamă, din necunoștință, din neștiință, în numele lui Iisus, Tată. Curățește-mă prin sângele mielului. Chiar acum te rog, pentru că am renunțat la aceste lucruri de fapte. Curățește-mă și dă-mi din nou pasiune pentru tine. Din nou vreau să te pun numărul 1 în viața mea. Vreau ca tu să fii exemplul suprem. Vreau ca toată cinstea tu să-ți o iei de peste viața mea. Doresc ca toată slava să-ți o iei tu. Doar tu meriți aceasta. Și îți mulțumesc, Doamne, căci tu ai spus că dacă ne mărturisim păcatele, tu ești credincios și drept ca să ne ierți și să ne curățești de orice nelegiuire. În numele lui Iisus Hristos, renunț la orice idol ascuns din viața mea. Fie că este din mândrie, din slavă de faptă, de competiție, de lăcomie, de poziție, de carieră, de independență, de oameni sau de alte lucruri. În numele lui Iisus, rup orice legătură demonică cu idolatria, cu trecutul, cu tradițiile, cu dorințele lumești, umane, în numele lui Iisus Hristos, și declar că doar prin tine pot totul în tine și prin tine și pentru tine. Declar, Doamne Iisuse, că Tu ești Domnul vieții mele. Și îți mulțumesc, Doamne, că Tu ne-ai făcut slobos, Doamne. Și de astăzi iau hotărâre să rămân tare și să nu cad din nou în jugul robiei. Știu că umblarea în sine este o robie, pentru că Duhul Sfânt nu poate activa prin mine. Și sunt robit din nou de lucrurile de care am fost eliberat. În numele lui Iisus, Tată, mă consacru din nou ție. Vreau să fiu un templu viu, un templu al Duhului Tău cel Sfânt. Nu mai doresc să fiu un templu al idolilor, al dorințelor, al idealurilor, al gândurilor de fapte. Nu mai doresc lucrul acesta. Doresc, Doamne, ca tot ceea ce am și tot ceea ce sunt să-ți aparțină ție, Doamne. Și acum chem focul Duhului Tău cel Sfânt, acel foc purificator, acel foc care mă curățește, care mă restaurează și îmi curățește inima, ca astfel jertfa să fie plăcută și focul Duhului Sfânt să ardă pe altarul inimii mele, chiar în acest moment. Și îți mulțumesc, Doamne, că Tu ai spus că dacă se curăță cineva de lucrurile acestea, va fi un vas de cinste, sfințit, folositor stăpânului său. Îți mulțumesc, Duhule Sfânt, că Tu m-ai curățit chiar în acest moment. Îți mulțumesc că sunt un vas de cinste, folositor stăpânului pentru orice lucrare bună.
Îți mulțumesc că Tu mă faci destoinic chiar în această seară, chiar în acest moment. Îți mulțumesc că mi-ai descoperit lucrurile ascunse ale inimii, dorințe ascunse, ambiții ascunse, idealuri, vise umane. Și doresc ca visul Tău pentru viața mea să se împlinească în viața mea. Declar că niciun efod al trecutului nu va mai sta între mine și Dumnezeu. Declar că Tu ești Domnul și acesta este numele Tău. Și slava Ta nu o voi mai da altuia. În Isaia 42:8. Declar că inima mea aparține doar lui Hristos și Duhul Sfânt locuiește în mine. Că trupul meu este templul Duhului Sfânt și îl glorific pe Dumnezeu în trupul meu și în sufletul meu, care sunt ale lui Dumnezeu. Declar că intru într-un sezon nou de închinare autentică și prezență vie, în adevăr și în Duh. Doamne, conform Psalmului 51, de la 10 la 12, zidește în mine o inimă nouă. O inimă nouă. Și nu lua de la mine Duhul Tău cel Sfânt. Știu că Duhul Tău cel Sfânt L-ai pus să fie cu noi și noi până la sfârșitul veacului. Dar aici nu lua ungerea Duhului Tău cel Sfânt de peste noi. Există acea ungere, acea conștientizare, acea putere dumnezeiască, acea manifestare a împărăției Tale, acele revelații, acele viziuni, acele vise profetice, acele daruri, acele chemări care Tu mi le-ai dat ca să împlinesc destinul la care m-ai chemat. Îți mulțumesc că Tu nu le iei de peste mine. Îți mulțumesc că ele rămân active peste viața mea. În numele lui Isus. În numele lui Isus. Declar că în viața mea se ridică un altar al prezenței Tale, nu al amintirilor trecute. Lăsăm tot ce a fost în urmă și alergăm înainte, cum spunea Apostolul Pavel. Că toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii al lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia! Efodul lui Gedeon ne avertizează că nu putem transforma binecuvântarea lui Dumnezeu în idol. Dumnezeu ne cheamă să ne întoarcem la esență, la prezență, la inima închinării, să dărâmăm efodurile ascunse și să ridicăm altare vii ale Duhului Sfânt. Acolo unde este Duhul Domnului, acolo este libertate. În 2 Corinteni 3:17. Acolo unde Hristos Domnul este întronat, acolo este Duhul Domnului și El aduce libertate în viața noastră. Și îți mulțumim, Doamne. Îți mulțumim că în această seară, Doamne, Tu eliberezi poporul Tău de frici, de traume, de temeri, de amărăciuni, de competiții, de slavă deșarte. Îți mulțumesc că Tu ai făcut și mai faci lucrul acesta. Îți mulțumesc că mulți vor simți o ușurare după această slujire. Îți mulțumesc că Tu dorești să fim mai liberi decât vrem sau credem noi că putem fi. Îți mulțumesc că această libertate prin har Tu ne-ai dat-o ca să putem să slujim Dumnezeului cel viu și adevărat. Îți mulțumim, Doamne, că ne-ai avertizat, Doamne. Ne-ai avertizat, ne-ai conștientizat, ne-ai iluminat, Doamne. Ne-ai dat adevărul Tău, lumina Ta sfântă, Doamne, ca să nu cădem în aceste capcane, Doamne. Îți mulțumim și Te rugăm, lasă peste noi un duh de vigilență, ca astfel să fim în gardă și să vedem când potrivnicul dă târcoale și aduce ispite, răgnind ca un leu, aducând în mintea noastră și în inima noastră tot felul de dorințe, tot felul de pofte, tot felul de ispite. Îți mulțumim că inima noastră nu va fi stricată, ci va fi întreagă, curată pentru Tine. Și Tu ai spus, ferice de cei cu inima curată, că ei vor vedea pe Domnul. Îți mulțumim că noi Te vedem, Doamne. Te vedem în viețile noastre și prin viețile noastre. Îți mulțumim. Îți mulțumim, îți mulțumim, îți mulțumim. Haleluia, haleluia. Acum, prin Duhul Slavei, am primit cei care aveți dureri de inimă, cei care aveți
probleme la nivelul inimii, puneți-vă mâna pe inimă. De ce? Când vorbește, ferice de cei cu inima curată, nu-i vorba de inima fizică, de mușchiul de carne care pompează sânge în organism. Inima e sufletul, e plus conștiință, e centrul ființei noastre, este esența vieții noastre, este centrul personalității omului. Aceea este inima. Ființa, mișcarea, deciziile, gândurile, tot aia compune inima. Și acum, dacă inima noastră a fost curățită și inima fizică este corespondentul în spiritual. De aceea, puneți-vă mâna pe inimă, pentru că dacă au fost idoli în inimă, chiar ați simțit în mușchiul de carne, ați simțit tot felul de palpitații, tot felul de panici, tot felul de anxietăți, tot felul de lucruri cum nu trebuie. Sau poate ați simțit tensiuni pentru că inima e dereglată și atunci aveți hipertensiune, hipotensiune, aveți tot felul de dereglări. Puneți-vă mâinile pe inimă și pe cap și mă voi ruga. Dacă aveți dureri de cap, da, facă-se exact așa cum spui. Dacă ai dureri de măsele, puneți mâna pe urechi, puneți mâna pe întreaga ta ființă. Idolii afectează întreaga ființă, afectează sufletul și afectează trupul. Dacă ai încredințare și ai descoperire, puneți mâna pe orice zonă a trupului tău. În numele lui Iisus Hristos. Îți mulțumesc, Tată, că ceea ce tu cureți este curățit. De aceea, în numele lui Iisus Hristos, vin împotriva acestor duhuri de idolatrie din inima fraților mei. Și acum, datorită pocăinței lor, al mărturisirii și a renunțării, tu nu mai ai niciun drept legal. Duh care e sursa idolatriei, duh rău care ai pus lucrările, experiențele și orice alt lucru deasupra lui Dumnezeu și ai pus în ceață pe Dumnezeul cel viu și adevărat, în numele lui Iisus te ridici de peste mintea oamenilor, de peste inimile lor, de peste mădularele lor, de peste orice mădular care l-a afectat din trupul fizic și te ridici de peste mintea lor. Te ridici de peste gândurile lor, te ridici de peste dorințele lor, te ridici de pe puterea decizională, de peste voința lor. În numele lui Iisus, orice duh de idolatrie care a afectat sufletul și trupurile fraților și surorilor mele, astăzi ți-a expirat timpul. Nu mai este timp pentru tine. Ai fost descoperit prin descoperire cerească și iau autoritate în numele lui Iisus, prin autoritatea care mi-a fost dată prin descoperire și prin această slujbă profetică și te izgonesc afară. În numele lui Iisus te ridici de peste orice mădular. În numele lui Iisus te ridici. Te ridici de peste mintea lor. Te ridici în numele lui Iisus de peste inima lor. Te ridici în numele lui Iisus Hristos din sistemul sanguinic în numele lui Iisus. Te ridici din sistemul limfatic. Te ridici în numele lui Iisus Hristos. În numele lui Iisus, de peste sistemul neuronal, de peste toate sistemele locomotor, în numele lui Iisus Hristos. Te ridici și pleci în adânc. Acum, în numele lui Iisus. Acum, în numele lui Iisus. Îți mulțumesc, Tată, că tu ai împlinit promisiunea ta, care ai spus că trimiți cetele tale de îngeri, războinici, să taie în bucăți orice împotrivire. În numele lui Iisus. Îți mulțumesc că îngerii tăi ascultă de poruncile tale și de glasul cuvântului tău. Și îți mulțumesc că m-ai făcut acest mare har, ca astăzi să fiu glasul cuvântului tău. Astăzi să rostesc profetic cuvântul tău și să devin glas și ei să acționeze conform planului tău pentru sfinții tăi, pentru lucrarea la care i-ai chemat, fiind duhuri slujitoare. Îți mulțumesc căci văd cum îngerii Domnului taie în bucăți orice împotrivire demonic. În numele lui Iisus îți mulțumesc că îi aruncă afară. Îți mulțumesc
Îți mulțumesc că ridici, Doamne. Ridici problemele, Doamne. Ridici paraliziile, Doamne. Îți mulțumesc și rostesc vindecare, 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 vindecare în numele lui Isus. Vindecare spirituală, vindecare trupească, vindecare emoțională, vindecare mentală, vindecare decizională, vindecare, întreg suflet și întreg trupul să fie vindecate prin rănile lui Isus și în numele lui Isus. În numele lui Isus. În numele lui Isus. Primiți-vă vindecarea, oameni sfinți al lui Dumnezeu, oameni iubiți de Dumnezeu, prea iubiții Domnului. Primiți-vă vindecarea, ca astfel trupurile voastre, sufletele voastre să fie întregi și să puteți să alergați în lucrarea Domnului, în destinul care v-a fost creat de Dumnezeu. Aleargă spre premiul chemării cerești în Hristos Iisus. Aleargă, om sfânt al lui Dumnezeu. Aleargă de acum. Ți se desțelenește un ogor nou. Ți se activează din nou darurile Duhului Sfânt. Acele daruri care le-ai ținut sub preș. Acele daruri care nu le-ai mai ținut active. Datorită eșecurilor, datorită fricilor, Dumnezeu le activează. Pentru că lui nu-i pare rău de darurile și de chemare care o dat-o. Și mă rog, Tată, ca ungerea Ta, Doamne, să confirme, Doamne, peste viețile lor, chemările, slujirile care Tu le-ai dat, darurile, Doamne, în numele lui Isus. Mă rog, Tată, ca Tu să le dai clar acestor sfinți prezenți în acest Zoom, Doamne. Tu să le vorbești clar, Doamne, destinul care îl au, chemarea care o au, Doamne, slujbele care trebuie să le facă, darurile care trebuie să fie, care le-ai dat și trebuie activate. Descoperele, Doamne, descoperele, Doamne, ca astfel să fie mai mult decât biruitori, în numele lui Isus, ca la venirea Ta sau la plecarea noastră, să poți să spui către noi: bine, rob bun și credincios, ai fost credincios în puține lucruri, vino de stăpânește împreună cu mine. Cel ce va birui va sta pe scaunul meu de domnie, precum eu am biruit și stau pe scaunul Tatălui meu de domnie. Aceasta este poziția înălțată care Domnul ți-a dat-o. Aceasta este poziția ta de mai mult decât biruitor, un sfânt biruitor, o preoție împărătească, un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu și l-a ales să fie a Lui, ca să vestească lucrările Lui minunate. Te-a chemat din întuneric la lumină, ca să strălucești. Slava Domnului să strălucească peste fețele voastre. Slava Domnului o chemăm, Doamne, să strălucească peste noi, Doamne, peste viețile noastre, în numele lui Isus, în numele lui Isus, în numele lui Isus. Haleluia, haleluia, haleluia. Mă rog, Tată, pentru acești sfinți, Doamne, să le întărești credința, Doamne, așa încât să fie activată manifestarea împărăției, Doamne. Tu ai spus, Doamne, că cine prorocește să prorocească în funcție de credința care are în acel moment. Tu ai spus că credința funcționează în dragoste, fiind asigurați de dragostea care o ai față de noi și asigurându-ne că pe cei care îi slujim îi iubim. Și atunci credința va fi acea credință care atrage miracolele și materializează voia Ta în viețile noastre. Tată, fă, Doamne, fă, Doamne, din fiecare dintre noi niște ostași în oastea Ta, Doamne, care nu se încurcă cu treburile vieții și caută să placă celui ce i-a înscris la oaste. Încurcarea cu treburile vieții nu înseamnă că tu nu lucrezi. Nu înseamnă că nu trebuie să-ți întreții familia. Să fii încurcat de treburile vieții este una și să lucrezi este cu totul altceva. Să fii încurcat cu treburile vieții înseamnă încă să nu ai un itinerar clar. Să fii oscilant, să nu știi chemarea lui Dumnezeu și să fii preocupat doar de pământ. Asta înseamnă să fii încurcat cu treburile vieții și de treburile vieții. Mă rog, Tată, ca mintea lor să fie iluminată, ca astfel gândurile lor să fie gândul lui Hristos.
să umble după lucrurile de sus și să gândească la lucrurile de sus, acolo unde Hristos stă la dreapta ta, Doamne, în numele Lui Isus. Și astfel, mădularele, firii pământești sunt zdrobite, sunt ținute pe cruce, sunt captive și nu pot să se exprime, să se exteriorizeze. Îți mulțumesc, Doamne. Îți mulțumesc pentru fiecare care este prezent, Doamne, pe acest Zoom, Doamne. Îți mulțumesc că slava Ta îi inundă, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, că manifestarea împărăției Tale vine cu putere, Doamne. Vine cu putere, Doamne, pentru că Tu îți echipezi, Doamne, o rămășiță sfântă, un popor războinic prin care să-l umilești pe cel rău. Tu ai spus că în curând Tu vei zdrobi pe Satana sub talpa picioarelor. Noi suntem, Doamne, picioarele Tale. Noi suntem trupul Tău, Doamne Hristoase. Și noi suntem talpa piciorului Tău. Și îți mulțumim. Deci pe unde calcă talpa piciorului nostru și pe ce pune mâna noastră, mâna, acel loc și acel lucru este sfințit. De aceea mă rog, Tată, să dai această conștientizare de identitate, de fiu și de fiică de Dumnezeu. Ca astfel mentalitatea și atitudinile noastre să fie zidite în Tine, nu în sinele nostru, nu în noi, nu în puterea noastră, ci în puterea care Tu ne-ai dat-o, în ceea ce Tu ai spus că suntem. În numele Lui Isus. Restaurează, Tată, pe deplin sufletele poporului Tău prezent pe acest Zoom. Restaurează, Doamne, și adu odihnă, Doamne, acea odihnă sfântă, acea odihnă pace, shalom, care ne dă siguranță, ne dă protecție, ne dă binecuvântare, ne dă victorie în încercare. Haleluia! Rope sochere mantoro posonte, belonde kenda cure pasonto, moletonde repando repando. Duhul Sfânt îmi spune, nu vă neliniștiți. Pentru unii dintre voi, astăzi o trebuie să auziți această învățătură. Nu vă lăsați condamnați de cugetul vostru, că nu a știut și ați funcționat nedumnezeiește în unele aspecte. Dumnezeu a șters, doar păstrează această frică de Dumnezeu. Și vei vedea că Duhul Sfânt te va propulsa, te va catapulta în alt nivel. Frica de Domnul era plăcerea Domnului. Frica de Domnul. Tată, mă rog să vină peste fiecare dintre noi. Și care o avem să vină la un nivel mai înalt, mai înalt, mai înalt. Să nu credem ca un lucru de apucat, ci cu reverență a cine suntem și ceea ce Tu ai făcut în viețile noastre și ce vei face, ca toată slava să-ți aparțină Ție. Numelui care L-ai înălțat mai presus de orice nume, Hristos Iisus Domnul. În numele Lui Iisus. În numele Lui Iisus. Haleluia. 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 Duhul Sfânt îmi pune în minte în acest moment să dau o întâmplare care s-a întâmplat acum la conferință în weekend. În prima seară sau în a doua seară era o soră care primit eliberare din partea Domnului și se manifesta și era jos și vomita, dar parcă încă acel duh nu a ieșit. Mai era ceva, o mutare nu a ieșit din ea.
Și când pastor Seba a spus să slujim, după ce el și-a pus mâinile, am simțit să mă duc la această soră, pentru că Duhul Sfânt m-a spus: știi de ce nu primește eliberare pe deplin? Nu. Uite-te ce are în cap. Zic: Doamne, are un batic. Domnul a zis: nu-i problema baticul. Ea vede o virtute prin baticul ăla. Wow! Atunci am înțeles că e mândrie. Și am zis: Doamne, învață-mă cum să aplic această revelație când dacă trebuie să o slujesc. Am aplicat. Cu umilință vă spun, oameni sfinți, poate vă regăsiți aici. Și am zis: baticul ăsta care l-ai în cap te face să crezi că e o virtute. Cu alte cuvinte, că ești mai presus decât altele. Și am zis: dă-l jos. Și-a zis: nu. De la bunica am învățat asta. Bunica nu mai trăiește, nu, nu. Ok. Tot la fel de sfânt e și cu batic și fără batic. Duhul Sfânt o conștientizat-o și când l-o dat jos, a început să iasă, să se manifeste demonul ăla fără să mai pun mâna pe ea. Era o mândrie, vedeți? De aceea Duhul Sfânt m-a spus să expun această întâmplare, nu pentru că nu dăm nume, nu pentru a umili o persoană, ci să vedem în câte feluri se poate manifesta mândria. Chiar și acolo. Poți să aduci o judecată, poți să crezi că ești mai sfânt decât ăla. Îți mulțumim, Doamne, că Tu ne cercetezi pe fiecare, încât să vedem că ceea ce suntem prin Tine, Doamne. Tu ai spus că niciunul dintre noi să nu avem o părere mai înaltă, ci să ne cercetăm pe noi înșine, Doamne. Tu ai spus să căutăm folosul nu doar al nostru, ci al aproapelui, să vedem pe aproapele nostru mai presus de noi înșine. Să dăm prioritate fratelui nostru. Să ne scoatem pe noi, Doamne, din vizor, ci să punem prioritatea fraților, Doamne, a surorilor. Și în felul acesta împlinim legea preoțească în care spui să iubim pe Domnul Dumnezeu și pe aproapele nostru ca pe noi înșine. Îți mulțumim că Tu ne înveți, Doamne. Ne înveți cu adevărat, Doamne, cum să umblăm în smerenia. Acea smerenie care a coborât din cer, Fiul Tău întrupat, este esența smerenie și singura smerenie adevărată. Noi nu putem produce această virtute, Doamne. Ea vine de sus, Doamne. Și noi, îmbrățișindu-L pe Fiul Tău, El revarsă smerenia peste noi. Și îți mulțumim, Doamne. În numele Lui Isus. În numele Lui Isus. Te iubim, Doamne, și îți mulțumim că Tu ne curățești, Doamne, în multe moduri și în multe feluri, Doamne. Îți mulțumim. Căci biserica Ta, Doamne, e biruitoare. Și îți mulțumesc, Tată, pentru toți care sunt pe foc pe altar. Îți mulțumim că Tu ne sfințești, Doamne, împreună pe fiecare, Doamne. Pe fiecare în parte, Doamne. Îți mulțumim. Îți mulțumim pentru bucuria care ne stă înainte, Doamne. Bucuria care stătea înaintea Ta când erai pe cruce. Tu ai spus că vei vedea o sămânță de urmaș și sufletul tău se va înviora. Îți mulțumim că noi avem o bucurie care ne stă înainte, Doamne. Când Te vom vedea față în față, Doamne. Vom avea o bucurie deplină și vom fi cu Tine și vom fi ca Tine. O veșnicie și în veșnicie. De aceea ne aruncăm cu cununile, Doamne, ca dovadă, ca și conștientizare că singurul care merită cununa ești Tu, Hristos Iisus, Domnul nostru. Chiar dacă ne-ai încununat, Doamne, cu cinste, cu daruri, cu chemări, cu slujiri, cu ungere, noi le dăm jos, Doamne, și spunem că Tu ești cununa noastră. Tu ești cununa noastră, cea de preț. Și îți mulțumim. Amin. Amin. Oameni sfinți al lui Dumnezeu, atât a fost slujirea din seara aceasta. Vă prețuiesc.